coffee, please. Oh, thank you. Put it here. You wanted to see me, sir? Sit down. No, thank you. I'll stand. You know that? No, but I hope you'll tell me. A radio transmitter. I can use it to blow up the plane with a bomb I have in my suitcase. I only have to press the button and... And the plane blows up. Mm-hmm. I got it. What do you want? That's the new flying route and our destination. All right. Captain, no tricks, huh? Your attention, please. Don't leave your seats. Fasten tight your belts, please. Open up.
Ușor, așa! Gogule! Lăsați! Bă, Gogule, Ce-am nu mai lăsa! Nu te las, Marine, nu te las! Ce faci, frate, în curs? Am pe cineva înăuntru, domn! Trage, bă, Am pe Gogule, cineva trage! înăuntru, trage! Trage! Ține-te de el, Marine, că noi tragem! Trage, doamne! Ești mâna mea, domnișoară, că mă merg! Nu da cu pană! Dar ce mai tragi? Nu da cu pană, el m-a pus! M-ați dat joc? El m-a pus De cu ce, pană. De ce? El m-a pus. Huliganilor! El te-a pus? Ei, n-a! Unde ești, bre, Neamărine? Aici, bă, de moate! De ce te-ai bre, că dacă îți dau una acum... Pe unde coborâși, bre? Pici! Păi cum făcuși? Păi ce eu făcut, ei făcură! Ce făcură? Până am să-i de când să le zic că vreau să merg în față, să cobor. Care cu mâna, care cu umărul, mă împins să rămâne de jos în spate. Bă, bine că scăpași paporni, să fie la o moraveta, că ce are la măsă, auzi? Și acum ce facem? Păi ce să facem? Mergem la hotel. Hai! Hai, eu înainte. Și acum și ca la care hotel mergem, bă? La ala mare. Olele, nu fusăști în stare să faci rost de o daie la altele, m-a amărit, o să faci la asta mare. Păi nu să evrei că eu lucrez acolo? Și pe urmă am un prieten care lucrează la recepție, oltean de-al nostru. Bă, Gogule, dar nărod ești. Ha? Bă, bine, mă, dacă lucrezi aici, de ce nu mergi să rămâi de la început? O, bă, stai o țără, Hai, uite. păi nu spui să evrei. Hai, lasă. Hai, treci. Ce mașină turtită are, ce fugi, Andrei? Lasă că o să vezi, mă, dacă câte turtite sunt pe aici. Timp de locuri în această săptămână în partea superioară a clasamentului. Miss Iu Ăsta e. Rolling Stone coboară pe locul 3, Pixel Dă papornița. De ce? locul 2. Dă bre papornița. De ce, mă? Hai bre, dă papornița. Că ne facem de râs. Păi de ce, bă, că e și dânsa are? Păi o are de la șop. Păi și-a mea e la soacră mea, e de la el. Hai, mă, Neamărine, lasă gluma. Vrei la noapte iar să dormi pe plajă într-o barcă? Bă, n-aș prea vrea. Păi vezi? Rămâi aici. Hai! Hai! Nu, Doamne, ia, mă! Unde-o vine merit? Dracu m-a luat. Ce, mă? N-ai o cameră. Nu știi că s-o ocupat, ești nebun? Pentru cine îți trebuie? Pentru Neamărin. Sache, dacă nu-mi dai, mă fac de râs în tot satul. Te faci de râs. Îmi dai? Nu pot, mă. Nu pot. Sache. Să te refuz, mă. Am o idee. Am un apartament care trebuia să-l dau unui american, se pare că e miliardar. A pierdut avionul la Frankfurt, așa că vine mâine. Ador pe unchiul tu, mă. Ok. N-avem. Neamărin! Oh! Ți-a pus Dumnezeu mâna în cap. Dormi în apartament de miliardar. Fugi, mă, că nu dormi eu acolo. Lasă bre papornița aici, că acum... Păi zic că Ești miliardar. am lucruri în ea, mă. Păi le pui în asta, că e mai fățoasă. Bă, să ai grijă de paporniță, să nu o cheri, să mă omoară pe dacă e de la măsa. Las că ți-o aduc eu mâine dimineață. Pliți după mine. Dă-te încolo. Ia-te, mă. Noroc, Sache. Să trăiți. Ce făcuși, mă? Ce? Pe cine mi-a dus să-și mă sigur, unchiul tău? El. Ia uite, nici prazul nu lipsește. Ai, ce făcuși, bre? Ce faci, mă? Le arunc. Dă-le încoace, mă, dă-le încoa, mă. Mă, Gogule, ia cheia asta, bagă-l în casă, încuie și adu-mi înapoi, mă. Hai. Du-l, mă, du-l pe scara de îndos să nu-l vază careva. Mă, nene, nu ieși din cameră nici dacă ia foc, auzi? Ulele, pe unde dacă vorba aia ca omul? Acolo te descurci, ta. În casă, mă, Gogule, tu știi ce mă bagi. Du-l, mă, du-l, mă. Hai. Hai. Auzi, bă, ăsta e Leandru? Al meu. Aha. Ana. Viu și eu. Bă, Gogule, cine e roaiba asta? E o fată. Bă, nu mai pui piciorul în băilești dacă nu te porți cuvincios cu fata. Dacă ai vreun gând, mai întâi cu nunia. Bagă de seamă. Ce-ai făcut, bre, ce-ai făcut? Hai. Das ist aber Să rămână. wunderbar. Wo haben Sie das Calma, gekauft? calma. Ich möchte auch so was haben. Das ist Ce zici? De unde mă cunoaște asta pe mine, bă? Știu, bre. wunderbar, mein Herr. Bă, Gogule, ăsta e hotel serios, că dacă mă află veta, mă Da, jupaie. ia. Ce să ia, mă? Ia-o la fugă, bre. Bă, să nu încurcăm. Să nu-ți fie frică. Te scol eu mâine dimineață. Auzi, Gogule, Gogule, vii de noapte cu noaptea în cap să nu dai aia peste mine aici, Gogule. Bine, intră. Bă, Gogule, vezi că... Intră, bre, că faci curent.
Și acum o știre de ultimă oră anunțată de agențiile de presă internaționale. Azi dimineață, la numai câteva minute după decolare, un avion al companiei Blue Star, ce efectua cursa Frankfurt-Hong Kong, a fost deturnat de 2 pirați ai aerului. La cererea acestora, echipajul a îndreptat avionul în direcția insulelor Capului Verde. Deasupra Mării Mediterane, cei 2 pirați au lansat un parașut aluminostatic al cărui nume nu a fost încă dezvăluit. Potrivit acelorași surse, avionul s-a întors cu bine la Frankfurt. I know. No. I mean, come on, there's no way. No. That seat's taken. I know it's taken, but I'm gonna sit here and I'm gonna figure out another angle. Well, you can skip it because I've heard every angle here tonight. Oh, yeah? Oh, yeah. Vezi că sună miliardarul! Da, totul e pregătit. Te rog, lasă-mă pe mine să mă duc. N-am văzut niciodată un miliardar decât în filme. Hai, te rog, te rog! Bine, du-te! Poftim cheia! Bye, bye! Nu se consideră ploaie. Gogule, fide al dracu, pe unde umbli? Rupele sunt pentru spălat? Ieși eu, acu! Bă, Gogule, bine că veniși, bă, că mă mâncam uștele ce auzi. Ei, soalele! Furare soalele! Care lua soalele, mă? Bă, da soalele în coană, auzi? Pot să intru? Stai să ies! Mai serviți? Ah, hainele, eu vi le-am luat. Dres, yes, peste jumătate de oră finish. Finish. Dacă află Veta, mă omoară. Hai!
Aveți grijă totul să fie în ordine. Încă ceva. Am aflat că îi plac trandafirii galbeni. Good morning. Good morning. Permiteți valiza? No, thank you. Închiriați-mi, te rog, o mașină de marcă americană. Da. Divamat. Am înțeles. Good morning. Good morning, sir. Marlon Jubed is my name. Îmi permiteți să vă ajut? No. Thank you. A sosit. Fiți binevenit, Mr. Juvet. Am onoare. Ia cheia. Da. Vă însoțesc. Fă-le. Chief, a sosit. Ok. Altceva? Mo, ești el aici. Nu-i nimic, avem noi grijă de el. Rămâi în hol și raportează-mă orice mișcare a miliardarului și a bandei adverse. Ok, Chief. Numărătoarea inversă a început. Miliardarul a sosit cu milionul pe care va preda lui Do în schimbul fetii. Iar noi vom executa lovitura loviturii. Excelent, Chief. Numai dumneata, Chief, puteai să ai o idee atât de genială. 5 ași. Cum? Cum? Cu mine. Na. Du-te. Hello? A sosit. Ok. Chief! Chief, a sosit. Da? Ok. Adunarea pe teras. Pe aici, vă rog. Gogule, Gogule, pe unde ți-or luminați ochișorii, Gogule? Cumpărăm, te rog, o servietă diplomat. Am înțeles. Pentru dumneata. No, thank you. Nu primim bacșiși. Boule. Da. Simțiți-vă ca la dumneavoastră acasă. Thank you. Îl dracu, Gogule. V-am adus servieta. Sper că e bună. Ok. Sunat? You? You! Kill me, call me. Cling, cling. Cling, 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 cling. Mă, fraților, bag seama să-i scurtă la minte ca și la fustă.
Flat them, please. Hello? Mr. Juvet, Da, te ascult. ați adus banii? Da. Ok. În fața hotelului veți găsi o mașină cu număr american fără șofer. Vă urcați la bordul ei. Veți primi în continuare dispozițiunile noastre. Clar? Ok, cobor imediat. Oh, Neică! Ochelarii. Au! Gentlemen! Nu, da! Ai rupt pixul! Scoate-ți! Nu. Incapabililor! Perna. Oh. Hai, bă, odată, bă, parcă sunteți nemâncați, bă, hai, bă! Bă, fii atent la el acolo, ia uite la el, bă! Oh, chiar timpul de pomană cu voi aici. Hai, gata! Ia uite minte de muiere cele albi, să vezi acum ce să murdăresc. Se Gogu și-a uitat înaintași, de-aia nu mai nemeri el drumul dărât. Al dracu, Gogule. Unde dracu-i papornița aia? Aha. Miliardarul. S-a deghizat. E mai viclean decât ne-am închipuit. Mergem după el. Ușurele! Neatenților! Noi! Auzi, nepoată, fii bună. Stai, Bade, nu vezi că sunt ocupată? Aha. Voi italieni siete molto simpatici. Anche voi, le ragazze rumene, siete tanto calde, tanto sensuali. E bene, eh? Benissimo. Ia mâna. Che c'è? Oh, scusi. Senta, sei libera stasera? No, sono occupatissima. Ma mi dica sì o no? Sì, sì. Allora stasera vengo a prenderti con la mia macchina, eh? Che macchina hai? Una bravissima, una Fiat. Ciao, cara. Ciao, amore. Ti aspetterò, mascalzone. Auzi, Ciao. terminași Ce să termin? cu clientul. Dar ce dorești? Păi te-aș cumpăra cu joaca asta. Ascultă, Bade, banii dumitale nu sunt buni aici. Înțelegi? Păi mai încolo. Ce să mai lungim vorba? Aici se vinde cu bani străini. Valută forte. Ai înțeles? Ce vrei? Vai, ce surpriză! Mr. Marlon Jubet! Mă scuzați că nu v-am recunoscut. Mării Juvete. Dar știți, veșmintele astea oltenești vă vin așa de bine încât... Ce doriți? Du-te. Ok. Vă interesează cu o joacă asta? Cred că soției dumneavoastră i-ar veni de minune. Oh! Câte ai? Ce să am? Bătături. 2. Ești începător. Vă place? Păi da, că e ca măsura lui Veta. Să împachetez? Păi da, dar cum rămâne cu banii? Am înțeles, îl trecem în cont. Nici Rockefeller n-are niciodată bani în buzunar. Eu, săracul, mă spune la mine să vii că-i dau eu. Auzi, da, aia ce e? Un casetofon cu radio. Merge cu baterii la priză sau la acumulatorul automobilului dumneavoastră. La automobilul meu? Mă, frate meu, dar ești cam slab de țârloaie.
Nu ți-ar strica niște băi de nămol. Îl luați? Ce să iau? Casetofonul. Să le machetez sau nu? Doriți și câteva cartușe? Eu, doamne, am. Păi ce să fac cu ele? Auzi, Da. dar cum rămâne cu banii? Am înțeles. O să facem așa cum am făcut cu valiza dumneavoastră. Al dracu, Gogu, de aceea a luat-o. Da, o trecem în cont. Păi, dar de ce în cont? Am bani la mine. Hau! Hey, hello, mister. Have you a match, please, mister? Ce meci, domne? S-a fârșit de mult. Ok. BBC-ul vă solicită un interviu. Mr. Jubet! Măi, lăsați-vă, mă, ce voina de servici. Mr. Jubet! De la televiziunea italiană, vi prego. Please, Mr. Jubet! Jubet! Pe loc de pauză. Greu al dracu. Pânzea! Mr. Jubet! Este Jubet, o întrebare! Un moment! Sufii ochii! Un moment! Ce nu spui, mă, că e apa mică? Ce nu spui că e apa mică? Mr. Jubet! Nu! Să trăiți. Geta! Getuța! Prosoapele la 19! Bună ziua, doamne director! Ți-am spus să spui ochelari. Vă rog frumos să mă scuzați. Bună ziua! Tovarășe director, Poftim? pantaloni. Da. Pardon. Gogule! Mă, Gogule, pe unde umbli, mă? Mă talești mâna, Marine. Eu, mă, dar cine? Bă, băiatule, dar arăți rău. Rău de tot, mă. Stai, dracului, nu mai cărmi din capul ăla așa că mă amețești. Aș vrea eu, bre, dar nu mai pot. Păi ce, te sperie careva? Speriatul ca speriatul că-mi scuipai în sân și în trecu. Dar cu pălitul, bre, cu pălitul, că m-a pălit ăla în lift, mi-a pălit una aici de mi se duce... În lift, bre, mi-a pălit una aici de mi se duce capul în dreapta. Bă, Gogule, ți-e plecă mintea cu Sorcova, bă. Stai, dracului, că mă molipsi și eu. Care lift, mă? În lift, mă, nea, Marine, azi dimineață, în lift, când erai mata îmbrăcat în hainele alea în haine orășenești, dar când a fost să știi să te schimbi? În lift. Azi dimineață. Noi doi. Doi. Bă, Gogule, bă, bagă-ți mințile în cap, auzi? Și mai lasă beutura. Bă, să știi, când ți-o dau una, ți-l pui la loc, auzi? Că bine ar fi zău. Auzi? Ia vină cu ceva. Vină cu ceva. Ia-mă încet. Așa. Acum, mă! Am luat-o! Să mai bine, mă? Doamne, acum simt mult mai bine. Bă, eu bag seamă, mă, tu dormiți și vi s-a jurit. Fără pernă. Hai să mergem. Hai. Ce faci, mă? Eu, uite, nea, Marine, eu vreau să merg înainte și faci mă duc înapoi. Păi atunci, mergi înapoi. Da? Ia uite, bre, prin curcarea aia cu omenzile, auzi? Ca la bicicleta lui tăsulită. Da, mă, de-a pus lanțul în cruciș. Când vrea să ducă înainte, trebuia să dea din picioare de anderetele. Înapoi! Păsa, Gogule, că vin! Păsa! Mr. Jubet, de la televiziunea italiană, vi prego. Nea, Marine! Nu.
Neamărine! Unde ești, bre? Ia. Nu vreau. Bea, o să-ți facă bine. Să-i mâna de Cu pe nervii nu rezolv nimic, fetiță. În curând totul se va sfârși cu bine. Boss, vreau să-ți vorbesc. Ia-o și du-o sus. Mișca! Hai. N-a venit la întâlnire. Cum? N-a venit la întâlnire? Nu. Îi dăm un telefon. Hai, mișcă, mișcă. Lasă-mă în pace. Mișcă, ți-am spus, haide. Dă-mi drum. Hai, babyșor, hai, baby, hai. Uite pe aici, pe aici, pe aici, haide, mergi, mergi, mergi. Hello? Nu te înțeleg, Mr. Jubet. Sincer, nu te înțeleg. Am crezut că ești un gentleman. Unde-i Samantha? De ce n-ai venit la întâlnire? Asta-i culmea. Voi mă atacați în lift și tot voi... Ce? Ai fost atacat în lift? A, nu știai. Nu, n-am fost noi. Înseamnă că altă bandă s-a băgat pe fir. Ți-au luat banii? Nu. Perfect. Iată cum vom proceda. Nu vom proceda în niciun fel până n-aud vocea fetei mele la telefon. Du-te sus și adu aici. Un moment, Juvet. A dispărut, boss. Cum a dispărut? Nu știu, poiele și n-a pătrat să-și fata nicăieri. După aia. Mister Juvet, te vom contacta mai târziu. Uite! A luat-o la stânga. Mr. Juvet! Hai că-i presă înainte. Dar de unde? O ultimă întrebare. Uite! După el! Ia! Hai! Au! Ocupat! Ocupați-vă de el! Ia! E ocupat! Ocupă-te de ea! Servieta e a noastră. Poftiți? Oh, boi! Ce boi? De unde? Dă-i dracu niște vaci. Măca! Au, Chief! Ce-ați făcut, tâmpiților? Am cheltuit o groază de bani să vă dau la școala de judo. Ce am încercat să-i fac un uchi makikomi? Ai încercat și... Da, și el a contracarat cu un fel de uchi tsurikomi, așa încât am... De ce n-ai contrat cu un schetă sne? Pentru că am lipsit la lecția asta, Chief. Ai lipsit și tu? Am început cu un curs Togekai. Uite, Chief, nu e adevărat, minte. N-a apucat să facă nici măcar o singură mișcare, pentru că l-a proiectat cu Nicolo Ticava, direct cu capul în closet. Noroc că cel dinainte a fusese om civilizat și trasese apa. Nu e adevărat. Cum ne-a tras apa? Fac prin soare că a avut centură neagră. Da, Chief, i-am recunoscut stilul Nicolo Ticava. Nicolo Ticava. Da, lucrează fulgerator, Chief. Da, ne-a nodat picioarele. Vi le deznod eu. L-a văzut la față? Pe mine nu. Nu cred și eu, pentru că îi căzuse capacul în cap. Incapabililor. Cumpără cât mai multe acțiuni Montecatini și anunță-mă. Ce urmări credeți că va avea actuala criză monetară intereuropeană? Cine? Veți interveni în sprijinul dolarului? Eu? American Herald afirmă că ați fi în dezacord cu Mr. Rockefeller. Pe cine? Nici nu-l cunosc. Cititori de revistei Fando Jurdui vor să știi dacă sunteți prietenul sau adversarul femeilor. Ce părere aveți actuala criză financiară? Alo, da? Apartamentul Mr. Juvet. Roma? O clipă să văd ce pot face pentru dumneavoastră, dânsul este foarte ocupat. Mr. Juvet? Juvete. Agentul dumneavoastră de bursă de la Roma are un pachet de 40.000. Cam multe.
Prea multe, vindeți. Ce părere aveți despre reapariția monstrului de la Loch Ness? Nes, eu nu beau niciodată, eu beau turcească. Ce pronostic acordați concurenței marcă dolar? X. Când veți semna contractul cu United Petrol of America? Mai către dimineață. I'm sorry. Alo, da? Mr. Juvet. Juvet. Roma anunță un câștig de 2 milioane de dolari. Ce ușor pot câștiga unii bani. Alo? Just a moment, please. Atena la telefon. Dacă e Atena lui Beșleagă, nu staci. Oh, I'm sorry. Mr. Juvet este plecat. Da, bine. Întrevedeți o eventuală agravare a situației financiare a lui Mr. Niarchos? Nu știu, fiecare cu belelele lui. I'm sorry. Aveți puțin gustar? Lasă-mă, domnule. Se spune că tratativele dumneavoastră cu concernul japonez ICO se află într-un stadiu foarte înaintat. Mr. Javed, o singură întrebare. Ia taică, pamaca 7 rezoare. Păi da. Am și ceapă și usturoi, am de toate. Păi, da cum? Ce ne puteți spune despre operațiunea Veta? Veta? Gata, până aici. Mă, de unde aflară ăștia că se operă Veta? Hai afară, gata! Hai, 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 hai! Ia, hai, lasă, nu mai mă tragi în poze, că mai tragi destul. Hai, jumătate, hai, uite la ei, ia uite la ei. Ce taică, te necași? I'm sorry. Poți să dau un telefon? Ia-l de tot, dă-l dracu. Okay. Thank you. Am plecat. Ole, chiar pleci? Plec. Bine faci. Bye. Irea dracu de paporniță, unde să te pitule eu pe tine acuși? I'm sorry. Când ați ieșit din dormitor, ați uitat ușa încuiată pe dinăuntru. Ia uite-mă care e dreptate. Pe locul 8 urcă Space cu Deliverance, de pe locul 9. Gogule, pe unde ai umblat tu, Gogule? Ia uite-mă ce-am făcut mie, Gogu, mă lăsă fără bani, fără acte. A cui dracu fi papornița asta? Police! Hău! Ce e cu voi, mă? Păi ce, și sat fără câini? Ia! Valea! Ce e, mă, ceva? Ce v-a apucat, mă? Mă, mânca, mă, și v-a luat remuriciu ca bătării bomba. Ia uite la ei! Hop la tata! Hai cu tata, uite, mușcă! Karate! Karate tu, ia uite la el! Ia uite și la asta. Tu ce vrei, mă? Judo! Iuda e tactul! Bă, dă drumul la cămașă, bă, din serios! Bă, nu cămașa, n-auzi! Ia pe-ți una! Hopa, așa! Du-te, mă, că avem treabă! Ia uite la... Bă, da, de-te ăsta! Iră să-i dracu să fiți! Bă, parcă le-a plecat mintea cu Sorcova. Ia dracu de paporniță, numai încurcături mai băgat. Mă, ia cum fi banii ăștia? Bandiții! Vin! Ce-i cu bandiții? M-a atacat pe coridor. Cine? Niște bandiți, erau vreo 6 sau vreo 10. Dă-i dracu, erau numai 2. Numai 2? Oh! Cu coană! Cu coană, ce e? Bandiții! Dă-i dracu, că nu mai vin, că năvălire și peste mine. Și peste dumneata? Sper că nu te-ai lăsat. Dar de unde-i? De-ți nu dai o țărăle de tăi drumul. Roule, de când visezi eu un bărbat ca dumneata. Oh! Na, că leșină iar. Mă, dacă aș avea o țărăzamă de varză, aș trezi o numai decât. Na, că să înțepeni. Acum dacă m-ar vedea Veta, mărine, iar dorm o săptămână la rață. Mă, numai de n-ar muri. Intru dracu în vrubelea. Bine că umblai la cursurile alea. Ne învăța acolo. Mă, dacă leșină unul, ori îi dai 2 palme, ori îi faci răsuflare. Bușon la bușon. Eu aici parcă aș aplica metoda a doua. Veto, iartă-mă. E în joc viața unui om, ce să fac? Asta e.
Mă, dar lung pupi, era să leșin și eu. Nebunaticule, și ce frumos miroși a pământ și a iarbă verde. Mă, parcă nu e rău, eu parcă aș trimite-o și pe Veta să învețe bușon la bușonul ăsta. Ce faci, pleci? Păi dacă-ți reveniși. Poți să leșini din nou, să știi? Oh. E, nu ca cu te stropesc eu cu apă rece. Ia uite, s-a înțepenit mâna pe paporni. Rută mică. Tu! Dumneata ești miliardarul. Da. Ah, acum mă înțeleg eu de ce mă fugăreau toți pe mine. Nu cumva asta e servieta dumitale? Are praznia? Are. Atunci a mea e. Da, asta nu e a dumitale. Are dolari în ea? Olele, are. Atunci a mea. Auzi, poți să te întreb ceva? Te rog. Ce faci cu atâția bani? Am un necaz. Olele, cu atâția bani și ai necazuri. Niște gangsteri mi-au răpit fata și pretind $1.000.000, prețul răscumpărării. Păi și n-ai chemat miliția? Ba da, dar nu poate să intervină. Gangsterii mi-au omorât fata. Dar încurcat-o e la voi. Și acum și de ce stai aici? Ai vreo nevoie sau te pitul de careva? Aștept un telefon din partea gangsterilor. Olea, ce? Oricum îți mulțumesc. De ce? Mi-ai adus bani înapoi? Hai, domne, ce dracu, sunt om serios. Păi tu n-aveam ce face cu ei. Ascultă, poți să te mai rog ceva? Dă-i drum. Să joci mai departe rolul de miliardar. În felul acesta mă pot ocupa în liniște de salvarea fetei. Lasă-i pe seama mea, că ți-i alergi de dor neîntorși o săptămână, auzi? Secretarul meu mi-a pregătit prin ONT un program de agrement. Ia, te rog, mașina mea și du-te peste tot în locul meu. Și cu leșinata asta ce fac? Cine e? Nu știu, abar n-am, de te buzna peste mine. Ia-o cu dumneata. Bine, așa să fie. Oh, ce bine! Parcă m-ai stropit cu apă vie. Ce-mi bate! Ce bate? Vino să vezi. Ne, că iar te înțepenești. Auzi, s-ar prinde bine o ieșire la iarbă verde, te-am și prânzul la mine. Asta echivalează cu o invitație. Unde mergem? Păi eu te-am aici ordinul de împrăștiere. Programul de. Așa. Ora 10, micul dejun. Ora 11, plajă. Ora 11:30, o plimbare pe lac. Ora 12, baie de namor. Pe lumina privată. Ceva infernal. Ia-o pici. Uite-mi, dragule. Da, vă rog, civilizat. După el. Beci! Hai că-l prindeți! Hai! Bă, caprare, deschide ușa! Ia, intră! Hai! Uite ce faci ceva! Ia dracu de mașină, unță botul! Ia uite! Ne lăsă fără acoperiș, auzi? Ce are? Mă, ce mașină e asta, mă? Mă, asta e fărâmată, gata, dracu. Uite aici, n-are decât două pedale, auzi? Unde e a treia? Ia vezi, nu e la tine. Nu e aceea. Nu e aici. A? Sunt bine. De prima la urmă,
Căutați ceva, domnule? Eu? Nu. Moment. Da. Pot să mă întreb ceva? Da. Eu, știți, am niște rofe murdare. Pot să le dau la spălat? Da. Lingerie intimă, izmene, maiori. Da, bineînțeles, domnule. Fine. I'm sorry. Da, yes. Da. Hei! Mister! Domne, Beno! Unde mergem? Pe scara de serviciu. Să nu ne întâlnim cu tipii de azi dimineață. Eu mai hăis. Și acum ce facem? Acum facem schimbul. Și aici? Da unde? Ai dus-o sus? Unde? Ești așa. Scoate afară să o văd. Dă-mă. Hai. Au! Uite-o. Ce-i asta? Vapornița. Păi nu așa ne fă zorba. Păi de acum. Dom'le, îți dau servietă, îmi dai fata. Mănică, nu-ți rușine? Tocmai dumneata vorbește așa că ziceai să o iau cu cununie? Ce cununie, domne? Mănică, eu vreau să iau fata asta cu cununie, vrei că țiu la ea? Așa că lasă-o în pace. Ia-ți vapornița și dă-n geanta. Dă-n geanta, vrină! Ia, Mărine, Neică, stai! Mamă! V-a slăvit. Vă doare? Ajutor! Să trăiți, tovarășe director! Să trăiți, tovarășe director! Vă rog să mă iertați! Vă rog să mă iertați! Mă iertați! Vă fac Gigea! Vă fac Gigea! Vă rog să... Aici. Da, tovarășe director! Vă fac Gigea, tovarășe director! Oh, boy. Iar le-am încurcat. Bine că știu unde îl pot găsi. Mamă, câta gârlă să tot escazi ea! Hai, Beta, păzea! Ce e? Frați, gândiți, dacă ne prinde Beta, ne face marinată. Unde ești? George, je suis là! Hai ca în vedenii. E mai bine marin decât submarin. Hai să ieșim. Hai la trab, Roaibo! Grăbit, mai ești mică. Hai. Nu mai pot. De unde-i servieta? N-avea nicio grijă, compitulai-o bine. Serios? 1, 2, 3, 4, 5. Ce faci? Curat. Așa. 6, 7, 8, 9. Auzi? Pot la bă și încă una. Fii drăguță, dă-te o țără la o parte. Ăsta e locul meu și să nu mă deranjezi. Am ceva sumatale acolo. Dă-te la o parte că mi iei ultravioletele. Ia uite, Fereașa, al dracu, dacă Ce spun că serviet? altceva, Păi aici ți-ai găsit să-ți pui servieta? Să n-am eu liniște la plajă, ei, asta e. Oh, că ai o gură de-ai putea fi angajată sirenă în port. Iar. Daddy! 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 Uite-o!
ăsta! Salut! Am scăpat-o! Boilor, ați pierdut fata. N-avem altă soluție decât să-l urmărim pe miliardar și să o interceptăm înainte ca ei să se întâlnească. Șefule, uite-l! Unde vrei să te mai plimbi? Nicăieri, la hotel. Urânciosule. Fă ce faci, uite de unde calci, uite la ea. Brută mică. Uite, Mr. Tici, cum stă treaba. Vorbim pe șleau, ca între oameni de afaceri. Dă-i drumul! N-are rost să ne mai ascundem după deget. Așa nu mai ajungem niciodată nicăieri. Noi știm ce vreți, voi știți ce vrem. 50-50. E bine? No! 51 pentru noi! Haide, lasă! Nu mai umbla cu găinării. Ești un gentleman. 50-50 și bate laba. Bine, de acord. Dar băgați de seamă să nu umblați cu... Că... Îmi pare rău. Nu știi cu cine ai de-a face. Tocmai că știu. Auzi? Fără aluzii. Că pot să fac și eu dintre astea. Ok. 50-50.
Cum procedăm? Simplu. Săltăm servieta, iar banii împărțim așa cum am hotărât. Perfect. Să rămână. Hai, dragule. Ce ai? Alo? Acum ce facem? Auzi, băi, uite ce? De aici încolo faci ce vrei, eu am treabă. Poate ieșim din seară împreună. Poate. Ciao, cara. Sono arrivata, eh? Come sta? Ma, hai detto che è uno bellissimo Fiat. Ma che sì? Ma questo è... Ma è bellissima, eh? Oh! Che sì? Ma che sì? Dacă și restui ca mașina, ciao! Che hai detto? Aspetta. Cosa facciamo? Eu mă duc să iau un ziar. Să n-avem încredere în ei. A plecat în camera lui. De ce nu te-ai dus după el? A vrut să scape de mine, ce era să fac? N-am vrut să forțez nota. Rămâi în hol, dacă coboară, te iei după el. Bine. Hello? Hello, mister? Hai, mă, frate meu, pe unde umbli? Că iar le încurcarăm. Nu-i nimic, bine că nu ți-a luat-o gangsterii. Asta e a mea. Eu am să pun pe mea în comodă ca să nu le mai încurcăm. Aha, bine faci. Atunci eu o las pe mea afară. Așa, stai aici, la reveneală. Auzi, dacă ți se face foamea, ai la mine în papurință. Brânză, praz. Oh. Samantha! Vă rog, aici locuiește Mr. Juvet? Da, la 1901. Mersi. Blocați liftul. Hai mai repede. Păi dacă presupui că fata a scăpat din mâinile lor, ce aștepți? Cheamă miliția. Nu, nu pot să risc. Dacă au prins-o din nou și află că am pus poliția pe urmele lor, o omoară. Nu-i cunoști, ăștia din sindicat. Din ce? Din sindicatul crimei, Cosa Nostra. Mă, frate meu, ce sindicat o mai fi și ăsta? Că eu nu pricep. Ți-i telefonul. Hello? Alo. Mr. Juvet. Da, eu sunt. De seară la ora 10 să fii cu banii la barul Ritz. Vei fi contactat de oamenii noștri. Unde este fata mea? Chiar aici lângă mine. Ascultă. Ți-am spus eu că au prins-o. Daddy, nu le da niciun ban, sunt aici, nu! Sst, liniște! Nu uita, Juvet, la 10 la barul Ritz. Hello? Hello? Trebuie scoasă de aici, a făcut prea mult zgomot, haideți. Noi rămânem aici. De ce? Îl vom ține sub observație pe Juvet. Ok, atunci pe diseară. Hai, repede, duceți-o la vilă. Bine, boss. Îi lăsăm să plece așa cu fată cu tot? Nu fata ne interesează, Genius, ci banii. Aha. Banii sunt dincolo. Când Juvet va porni spre balul Ritz, noi, haț, îi umflăm banii. Ne urcăm în primul avion și nu ne oprim decât la Miami. E mare, bossul. Numai lui putea să-i treacă așa ceva prin cap. Bineînțeles. Duceți-o sus. Boss,
Mie nu-mi place că Tici și oamenii lui au rămas la hotel. Nici mie. Hello? Hello, Jubit. A intervenit o schimbare. Ne întâlnim la ora 9 la barul hotelului. Vei găsi o masă rezervată pe numele tău. Te așezi și aștepți. Nu uita să fii singur. Hello? Hello? Cine fu? Gangsterii au schimbat ora. Asta ce mai e, boss? Prietenul nostru Done pregătește o surpriză. Numai că surpriza o vom face noi. Hai, mă, grăbește. Bună seara! Am adus Bună costumul și cămășile, sir. Bine, bine. Termina. Oh. Hai, dragă! After the set? After the set is finished. Sure. All right. But first, I'm going to have a word with her. All right. You're upset because I didn't come to you in person and say goodbye, right? Right. Which brings up another thing. You don't say goodbye to me. I say goodbye to you. In no way, shape, or form do you say goodbye to me. I say goodbye to you. Banii sunt în servietă. Terminat? Hei! Păi ce faci cu ea? Mă gândeam să fac puțină ordine. Locul ei nu e aici lângă ușă, n-ai văzut cât se bat pe ea? Lasă-o acolo. Lasă, că am o grijă. Dar ce cauți pe aici? Mă gândeam că sunteți singuri și vă plictisiți. Noi, femeile, avem darul să descrețim frunțele mohorâte. Un coniac, puțină muzică, o vizită la un bar de noapte. Hai, brută mică. Auzi, n-ai vrea să ieșim o țără, ne uităm la stele? Da, cu plăcere. Dar nu pe aici, pe ușa din dos. Să nu ne vadă din careva. dos? Oh, ce nostim! Dar servieta nu o luăm? Las-o, iau eu. Oh, ce întuneric! Păi ce-ți frică cu mine? Brută mică. Hai, mai uite! Dar de ce te grăbești? Șt. Nu te înțeleg deloc ce vrei. Ia o pici. Pe acolo? Aha, mai la cea, hai. Auzi, n-ai vrea să intrăm o țără aici? Unde aici? Oh, nebune! Hai, fă! Hop! Nu fi de-al dracu, cocule, ce-i cu tine? Ce faci, mă, neică Marine, tocmai dumneata care ce-ai că... Taci, bă, că nu e ce crezi tu, aceea e chestie serioasă. Cu cununie, hă? Bă, dar nărod ești, bă, gogule, hai! Hai! Wait for me! Wait for me! I'll show you, yes. Ce facem, șefule? Varianta dama cu camelii. Ai înțeles? Varianta dama cu camelii. Yes, sir! Oh. Bye.
Să trăiți! Ce-i mă cu căprarul ăstaci? Nu-i caporal, domnule, e portar. Uleș, ce-a făcut săracul acum de ajuns să portar? Măneica, lasă gluma. Hai mă mai încoa, stăm de vorbă mai în liniște. Mănea, Marina, dumneata ești? Eu mă, stai cu minte. Suflă. Pras, dumneata ești. Păi nu spun să găsesc eu. Hai de paporința acolo să pui lucrurile în ea. Ce vorbești, domne? Dar parcă azi dimineață nu vrusești, ha? Lasă-mă că spui eu ce cu azi dimineața. Hai, dă-o încoace, n-auzi, să-mi pui lucrurile în ea. Pe hai, desfăcă-ți-u. Ia. Au! Au! Stai, mă, dracului! Iar încurcă la paporițele. Hai să-i ducem dolarii, că dacă nu-i omoară ea fata. Cine pe ce fată o omoară, bă? Lasă-mă că spui eu, hai! Dă-mi iar de căpărar, pe unde o luăm? Aici! Hai! Ah, unghia! Hai, mă! Deci, tolmane! Vino, mă încoa, să vezi cu ochii tăi. Hai. Ia codul. Unde îl vezi? Uite la el. Uite, lămuriș. Breleit, auzi? Păi eu știu pe unde o fi umblat aicu. Auzi, mă, tu ia un prejur și du-te la ușa ilaltă, să nu plece. Adu-l încoa să-i dau banii. Auzi, bre, dar dacă nu mă crede după chestia întâmplată azi dimineață. Păi, ei, hău, eu te bandiți. Cine? Și acum du-te. Unde? La ușa ilaltă, bă, să nu plece, hai. Da. Din nou rock and roll, baby, don't la dans. 1, 2, all right. Și acum, cum vom proceda? Invitați pe domnișoara la dans și lăsați servieta pe masă. Nu părăsiți ringul până nu se termină melodia. Baby face, another lover. Take a place. Nu mă lasă de tine. You start my heart in trouble. You should have stopped in something. Baby face, I rest in heaven when I'm in the world. This day, I believe this share, 'cause I'm telling love that you remember my baby face. Baby face, you've got excuses still. Baby face, take a place. Baby face. Baby face, I'm in heaven when I'm in the world. He's playing, I believe this share, 'cause I'm very love that you will baby face. Do it, come on. Unde-i geanta? Nu știu, a luat-o cineva. Ah, m-ai călcat. I'm sorry, chief. Baby face, got excuses still. Baby face, take a place. Baby face, you've got a heart in trouble. You should have stopped me something. Baby face, I'm just in heaven when I'm that's you, baby face.
something, baby face. I was in heaven when I Ho, femeie, Bună seara. încotro te duci? Ia, mă, mănușile de aceea, uite al dracu. Ce? Ce se întâmplă aici? Dumneavoastră? Îmi caut omul. Cine e omul dumneavoastră? Dar nu Juvete. Oh, Mr. Juvete? Înseamnă că dumneavoastră sunteți Mrs. Juvete. Oh, scuzați. Poftiți, vă rog. Please. Văzăși, mă? Nu. Iar ne-a păcălit. Pe română. Veta, iar am vedenii. Unde? Mr. Juve dansează. Mr. Juve? Marini! Ei, Mr. Juve! Mr. Juve! Faci tu minunea ca asta. Faceți loc. Dă-te mă la o parte să ajung la el. Tirați-ale dracu la coada asta, nu saltați așa, ai? Na! Dă-te mă de aceea! Marine! Lasă-l, Beto, că nu sunt eu! Opa, Marine! Ce pe uși de tulbiș? Dă-te mă de aceea, cu alta, mă, ai? Cine e asta, mă? Cine e roaiba asta? Uita roaiba, drapa! Ai fan, dă-te șoi, mă, nesc, auzi? Marine, nu fugi, mă auzi? Mă auzi? Homă, că m-a surzici! Ia-te-l încoa! Marine! Stai! Marine, nu fugi de mine, tot nu scap, auzi tu, mă? Baby face. I was in heaven when I king of war. He's praying. Asta-i dracu să schiți. N-am paște muscule, Juvete. Bă, dacă pui mâna pe tine de rup, să știi! Come on. Oh, Mr. Juve... Oh, v-ați luat fata! Bravo! Ce... O, mă! Ce vreți? 50-50. Ok. Milionul. Milionul. Beto! Păi ce faci? Dă-mă mână de ajutor! E posibil incapabil! Nu mai văd, e bună! Și e vină cu aceștia cu pătat! Să-și uite tare! Mi-a luat ochii! Bună seara! Ce s-a întâmplat, Mr. Goku? Răpire pe Neamărin. Nu se poate, doar le-am dat banii. Le-ați dat pe dracu, le-ați dat prazul. Ați încurcat din nou borcan. Asta, valizele. Cu asta. Să știi că l-au răpit crezând că sunt eu. Și milionul? Nu știu. Era la Neca Mărin. Dar când au pus pe el mâna gangsterii, nu-l mai avea. Nu-l mai avea. Telefonul. Nu, răspunde tu. Trebuie să fie ei. Alo, Samantha Juvet. Samantha, îl vrei pe tăticul înapoi? Da. Atunci aduci milionul la vilă, în noaptea asta. Cunoști drumul, dar bagă de seamă, fără trucuri. Altfel rămâi orfană. Alo. Și ce facem? Toate băncile sunt închise. Nu-i nevoie de nicio bangă, mister. Aici li s-a înfundat. Au făcut o singură greșeală. Au furat pe Neica. Condu-mă la vilă, domnișoară. Oh, boy. Oh, că tu...
acolo, mă? Eu sunt Gogu! Gogu al lui Pupăță, Ce, băi! bă, Gogule, n-a vrut somn, ai? Adună toți oltenii în furară pe Marin! Oh, stai, mă, stai așa că venim îndată, stai așa, să trag nădrage pe Fără nădragi! Hai repede! Mențineți ritmul! Nu rupeți rândurile! Nu vă lăsați intimidați! Așa, așa! Mă, pârliților, pe Marin al meu vrut să răzmă, să-l îmbătați cu 100 ca fost. Foaie verde magheran m-a făcut muica. Nu așa, bă, urâților, bă. Foaie verde magheran m-a făcut muica Tăceți din gură, bă! Doar, mă, crețule. Ce s-a întâmplat, Brenea Mărine? Te bătuși cu ăștia? Gogule, cu cine, mă? Păi ăștia n-au rezistență, mă. Ce, mă, Gogule, veni și tu ai? Eu sunt Bretanti. Oh, Mr. Juvet. Bă! How do you do? Ia, Marin! Bren, auzi? Ia uite, Murine, Marin, mă! Oh, geanta mea. Mr. Jivet, geanta dumneavoastră. Dar cine ești dumneata? I'm sorry. Am uitat să mă prezint. Ține-l, așa atunci, ia. Hai, ia uite ce greu e. Da. Iete-te, bă, ce să-mi fac. Ok. Hello. Oh, hello. Ușurel, mă, nu zdruncinat, că mai am nevoie de el. Aveți nevoie de medicamente? Ce medicamente? Las că-i dau eu zamă de varză. Ok. Dar cu ăștia ce facem? Lasă că are ce să aibă grijă de ei. Mișcă-mă. Aveți cumva un foc? Da. Thank. Îmi pare rău, mister. Nu aveți voie cu țigara aprinsă în avion. Ok. Știți de cine mi-aduceți aminte? De cine? De nevastă mea. Ea nu-mi dă voie cu țigara aprinsă în casă. Poftiți. Cosa noastră, ai? Hai că va veni de hac mobilița noastră. Daddy, ce-ar fi să mai rămânem o săptămână în România? Hai! Atunci mergem cu avionul meu personal. Aveți aeroport la Băilești? Aeroport la Băilești? Auzi de aeroport la Băilești? Taci, mă, din gură, până avem islazul, e întins ca în palmă. Ce zici, Veto, facem aeroport la Băilești? Ulele, Mărine, păi dacă o trebuie, nu facem. Facem, domne! Veto, să-mi aduci aminte să te învăț răsuflarea bușon la bușon, auzi?